concertul lui Sani a fost cu totul special. A fost o reprezentație foarte vibrantă și foarte emoționantă în același timp, pentru că au fost multe referiri la Ucraina, la război, la tot ce se întâmplă acolo, iar publicul a rezonat și a empatizat foarte mult cu artista. De asemenea, după Rustana, show-ul lui Enrique Iglesias a fost iarăși foarte spectaculos, pentru că scenografia este una specială, bandul este compus din oameni foarte talentați și, bineînțeles, a contribuit și faptul că publicul știa melodiile și atunci tot stadionul a cântat cu artistul. S-a încheiat în urmă cu câteva ore, putem spune, festivalul Intensity, o ediție mult mai amplă față de anul trecut, asta și pentru că de data aceasta în festival a fost inclusă și sala polivalentă din Craiova. E drept că pe scena de acolo au urcat artiști pe placul adolescenților de astăzi, vorbim despre hip-hopperi, trapperi sau DJ. Acum urmează să vedem în următoarele zile cifrele festivalului ca să ne dăm seama cum a evoluat el de la prima ediție. Alex Ferrari, Oceana Ruslana și Gianluca Vacchi au încântat publicul cu ritmuri R&B, disco și pop dance. Zeci de mii de spectatori au venit din toată țara și din străinătate. Ruslana, artista din Ucraina care a câștigat Eurovision în 2004, a cucerit publicul și a transmis mesaje de pace. Vreau să fiți alături de Ucraina. Libertatea este în sângele nostru. Cel mai așteptat artist al seriei a fost Enrique Iglesias. Show-ul său a depășit așteptările tuturor. Ceva genial. E altceva pentru noi aici în Craiova. Astă seară e domnul Enrique! Artiștii au fost și ei încântați de publicul din bănie. Public was lovely. You can see I'm still sweating, I'm energized. I had so much fun on stage. Lovely audience, lovely crowd, amazing vibe. Yeah. Life is all about energy. And this is what I vehicle to people. Lot of energy. What do you like, Romanians? I like their hospitality. They're very kind. You know, for me, hospitality and kindness is everything. Organizatorii deja fac planuri pentru ediția de anul viitor și promit că va fi cel puțin la fel de spectaculoasă.